Cu numărul 36 o avem pe Mara Elizabeta Stan, însoțită de partenerul ei, Matei Banciu. Ei formează duetul Carmina și vin de la Palatul Național al Copiilor. Ne vor interpreta piesa Circul de Radu Stănculescu, iar profesorul lor coordonator a fost doamna Istrate Ștefania Elena. Câte ceva despre cei doi. Elisabeta adoră muzica, însă este pasionată de artă în toate formele sale. Studiază pianul, frecventează cursuri de teatru, îi place să danseze, iar alături de corul Carmina s-a bucurat de multe succese. An de an a fost prezentă în publicul festivalului Toamna Baladelor, iar anul acesta se bucură să fie unul dintre participanții săi. Partenerul său, Matei, studiază și el pianul, având la activ participări și premii la concursuri precum concursul Marele Premiu și concursul Trofeul de Safir. Așadar, să-i aplaudăm! Bună ziua! Bună ziua! Da. În orașul în care plouă și unde babele se ouă, un copil cu apă în creier, cărilă în creiere. Altul alergă să sape o groapă când moare de cruce, îi zâmbește o sapă. Circul e plin, dar nimeni nu râde. Vine o vreme când toate sunt ude. Caută tu lemnul uscat, știu eu pe unul care a visat și s-a trezit într-un palat. Toamna e plină de galbeni și vânt, oameni să cânte. Acum nu prea sunt. Iarba e înaltă, mușchiul mai gras, nici amintirea ei n-a rămas. Criza de timp e albă, dar pute, buzele Maicii de Domnul sunt sufte. Stolul lăcustelor poate să vină, hrana de suflet și așa e puțină. Prințul privește și tare se miră că în jurul lui ceilalți ca și el respiră. Dar prima zi din restul vieții, zeii vor merge la braț cu poeții. Frunzele toate într-o zi or să cadă, cumpăna mea va zâmbi sub zăpadă. Zimpri și ciorile au pus strămășac, deși le-am fost martor, eu mă retrag.
Mulțumim! Mulțumim! Le mulțumim mult Marei și lui Matei pentru prestația pe care au avut-o.